Bună ziua și bine ați venit la un nou episod al podcastului Prietenele lui Teodor, un podcast despre acceptare și recuperarea copiilor cu nevoi speciale. Așa cum v-am promis, astăzi o să dezbatem o temă ceva mai specială, și anume autismul. Și pentru asta am invitat alături de mine doi specialiști din Iași, doamna dr. Mihaela Gerasim, medic primar psihiatria copilului și adolescentului, și Roxana Postolache, psihoterapeut. Bine ați venit și mulțumesc că ați dat curs invitației noastre. Bine v-am găsit. Spuneți-ne ce este autismul. Spuneți-ne pentru noi, părinții care avem copii care nu au această afecțiune, care au copii tipici, cum numim în specialitate. O las mai întâi pe doamna doctor să ne ajute cu definiția autismului. Da, autismul este o tulburare psihică. În practică este o afectare a abilităților copilului de a avea un dialog, un limbaj social și de a interacționa în grupul social. Și de asemenea, alături de o serie întreagă de comportamente, interese, activități care sunt mai restrictive, repetitive, rigide și care sunt excesive față de vârsta pe care o are și de contextul în care le manifestă. Asta este o sinteză, să spunem, a ce reprezintă autismul. Există mai multe forme sau există... Cum putem să ne dăm seama dacă un copil, de exemplu, are autism? Forme de autism au fost descrise de-a lungul timpului și această afecțiune a fost împărțită în categorii de severitate sau de diverse feluri de manifestări clinice. În schimb, din anul acesta, din 2022, a intrat în vigoare noua clasificare europeană a tulburărilor psihice, ICD-11, și conform acesteia, toate formele de manifestare ale autismului au fost însumate, adunate sub aceeași, ca să spun, umbrelă, și anume se numesc tulburarea de spectru autist. Deci aici au fost incluse absolut toate manifestările. Copiii cu autism pot să aibă manifestări destul de diverse și pentru cei din exterior să pară că doi copii sunt chiar foarte diferiți sau au lucruri total diferite și totuși să facă parte din același spectru. Deci lucrurile sunt destul de nuanțate când vorbim despre autism. Dar eu, ca mamă, de exemplu, de la ce vârstă pot să urmăresc dacă copilul meu are sau nu are autism? Ce ar trebui să observ la el? Cu ce se deosebesc acești copii față de ceilalți? Aș vrea să fac aici o mică precizare, pentru că mulți părinți pun întrebări asemănătoare. Părerea mea este că părinții nu ar trebui să urmărească dacă are autism, și în cazul în care marcă niște aspecte care nu sunt în regulă, să spunem, ori foarte obiectiv sau poate ca pur și simplu sentiment de mamă că ceva nu e în regulă, atunci e momentul să înceapă să-și pună întrebări și eventual să solicite ajutor. Dar nu să urmărească sau să scaneze decât dacă sunt niște condiții, de exemplu, să aibă în familie cazuri sau să suspecteze foarte intens acest lucru. Ce atrage atenția și de la ce vârstă? Totul depinde de vârstă, pentru că copilul în dezvoltarea sa are anumite caracteristici care se schimbă cu aceste etape de dezvoltare. Bineînțeles că un părinte nu știe în amănunt lucrurile acestea, dar dacă ar fi să o luăm de la vârste mici, am putea să observăm chiar înainte de un an dacă bebelușul nostru ne răspunde la zâmbet când noi zâmbim, dacă ne privește cu interes fața, ochii, dacă remarcă când intrăm în cameră, dacă atunci când îi aducem o jucărie ne zâmbește nouă sau mai degrabă întinde mânuțele spre jucărie și nu spre noi. Am avut chiar o mămică care nu știu cât de mult citise înainte, dar mi-a spus ceva de genul ăsta: nu știu cum să vă spun, doamna doctor, n-am să vă spun ceva foarte concret, doar că eu simt ca mamă că parcă nu se conectează cu mine. Și acestea sunt niște aspecte precoce care ar putea să inducă faptul... Astea înainte de un an? Da, înainte de un an. Și mai sunt și alte aspecte, bineînțeles, dar v-am enumerat câteva. Apoi, ulterior, când copiii încep să-și dezvolte și limbajul verbal, este mai ușor pentru adulți să remarce că ceva nu este în regulă. Foarte mulți, majoritatea dintre părinții care vin la mine întrebându-mă dacă copilul lor are autism, practic s-au alertat când au constatat că al lor copil nu vorbește odată la aceeași vârstă cu cei de lângă ei.
Nu tot timpul, nu toți copiii dintre aceștia au autism, dar este un semnal mai evident pentru cei din jur. Însă este foarte important de precizat că în autism întârzierea în dezvoltarea limbajului vorbit, noi îi spunem limbaj expresiv, deși este o caracteristică, nu este singurul simptom care să pună diagnosticul. Adică un copil care nu vorbește la timp nu este egal cu un copil care are autism. O caracteristică importantă a limbajului în autism este acela că acel copil nu îl are dezvoltat la timp sau îl are, dar nu îl folosește adecvat în contexte sociale. El poate să cunoască cuvinte prin care să denumească obiecte, de exemplu, dar să nu reușească să exprime acele cuvinte la cerere. Da? De exemplu, el să fie evident că știe ce înseamnă o cană sau culoarea roșu sau ochii, dar când mama îl întreabă unde sunt ochii tăi, el să nu-i arate pentru că nu a înțeles cuvântul în acel context. Okay. Da? Deci se poate ca limbajul să fie dezvoltat la nivel nu știu dacă folosesc corect cuvântul pragmatic, dar nu îl poate folosi adecvat, în mod funcțional. Și asta este caracteristic tulburării de spectru autist. Pe lângă problema de limbaj, care, așa cum spuneam, iese în evidență, tot ce mai iese în evidență pentru cei din jur sunt comportamentele acelea repetitive de care vă spuneam. Uneori sunt la nivel motor, dar alteori pot fi și la nivel de exprimare sonoră, pentru că la început copiii spun vocale sau scot sunete. Chiar și acele sunete pot fi repetitive și pot atrage atenția. Când părintele remarcă că nu au o funcționalitate. Ulterior apar cuvintele, le poate de asemenea folosi stereotip, poate unor adecvat, dar excesiv, iarăși un lucru care poate să atragă atenția și, de asemenea, pe măsură ce copilul intră în colectivitatea de copii la grădiniță, aici sunt cele mai frecvente cazuri reperate, observate. Se întâmplă să fie observate prima dată chiar de educatori și nu de părinți, pentru că părinții și-au înțeles copilul, stând cu el acasă, în momentul când acel copil ajunge în colectivitate și este nevoit să comunice, chiar și non-verbal, cu persoane noi, cu copii noi, cu educatoarea, el nu mai reușește să mai transmită mesajul, să-și folosească nici măcar limbajul non-verbal în mod corect, adică să se facă înțeles și atunci educatoarea poate să spună părinților, vedeți că ceva nu este în regulă și, mă rog, să descrie ce a constatat. Deci, e aceeași problemă a copilului de a folosi într-un mod funcțional, adecvat, corpul, gesturile, mimica sa, pentru a transmite o idee, o nevoie sau o cerere. Și mai sunt și alte caracteristici, se frustrează mai ușor și din această cauză că nu sunt înțeleși și atunci când sunt stresați, supărați, frustrați, unii dintre ei pot să aibă comportamente mai explozive, mai vocale, dar, din nou, acesta singur nu este un semn de autism. Alții sunt însă foarte tăcuți, foarte retrași, nu prea se joacă cu ceilalți copii, nu își manifestă interesul de a se juca cu alții, sunt autosuficienți, ca să spun așa. Sunt copii care spun, nu am nicio treabă, copilul meu se descurcă singur și ia singur apa de la 1 an, nici nu-l simt cam în casă, nu-mi cere nimic, se descurcă minunat. Eu când aud asta la 2 ani, încep să ridic o sprânceană și să pun mai multe întrebări. Ce înțeleg din ce ați spus până acum este că un prim diagnostic, să zicem așa, îl pune părintele printr-o observare pe ansamblu. Nu dacă copilul meu are o etapă în care se dă cu capul de ceva, pentru că aude, sună diferit și îi place cum, nu știu, poate și senzația este nouă, asta nu ne duce cuvântul, deja copilul meu are autism. Sigur. Și trebuie să îl observ pe ansamblu, în interacțiunea cu ceilalți, cum interacționează cu mine, cum... Am înțeles, asta a fost mai mult un rezumat pentru mine. Și încă un aspect foarte important care nu l-am menționat, acele lucruri care nouă ni se par în neregulă, ar trebui să vedem că se manifestă în diverse contexte, nu doar într-unul singur. Cum spuneați, se deranjează un zgomot și are anumit mișcare motorie repetitivă. Dacă se întâmplă și acasă, și pe stradă, și la grădiniță, sau și la bunici, măcar în 2 contexte, atunci începem
să ne punem semne de întrebare, nu mai găsim cauzalitatea, motivul pentru care o facem. Bun, acum ajungem într-o zonă puțin mai... Să spunem că am un copil care manifestă aceste comportamente. Care este primul lucru pe care ar trebui să-l facă mama? După ce observă și spune, da, copilul meu, eu îl suspectez de autism. Ce fac eu ca mamă? Cred că, în primul rând, să vorbească cu tata copilului. Da, e foarte important, pentru că sunt situații în care unul din părinți are niște suspiciuni, are niște îngrijorări și vrea să le verifice, iar celălalt părinte, și nu tot timpul este mama, uneori este și invers, iar celălalt părinte spune, stai liniștită, băieții vorbesc mai târziu, așa sunt ei, sau rudele, nu, ești tu nebună, nu-i nevoie, lasă, ești prea stresată și așa mai departe, sau viceversa. Fiecare are dreptul la o opinie, dar în ceea ce privește deciziile cu privire la copil, e bine când cei doi reușesc să ajungă la un consens. Hai să vedem dacă este ceva și să ne liniștim, de exemplu. Da? Apoi să solicite, părerea mea, ajutorul unui specialist. Consultăm internetul. Acum, cu toții știm, internetul ne oferă foarte multe informații în mod gratuit, dar aici este poveste întreagă cât de veridice sunt, dacă au o bază științifică sau sunt preluate de pe un site pe altul și denatura mesajul, sau sunt niște exagerări sau nu sunt corecte informațiile. Și atunci eu mereu sfătuiesc, mergeți la un specialist care, pe lângă faptul că a învățat asta, are și girul, adică el își asumă responsabilitatea asupra informațiilor transmise. Iar revenind la autism, părerea mea este că pot să înceapă și de la psihologul clinician. Aici Roxana o să ne mai ajute poate mai mult să vă dea detalii despre diferențe, cine anume poate să identifice dacă există probleme de dezvoltare. Și, bineînțeles, care să aibă experiență în evaluarea copiilor, sau de la medicul psihiatru de psihiatria copilului și adolescentului. Și, Roxana, vine mămica cu suspiciunea. În realitate, mămica vine deja cu toate informațiile de pe internet. Deja a trecut prin filtrul acestor informații ceea ce a văzut la copil. Aici mie mi se pare cu adevărat dificultatea mea de specialist, pentru că ea îmi spune cumva ce crede ea, că dacă îmi spune, eu voi pune sau nu diagnosticul. Da? Pentru că, așa cum a spus și colega mea, da, există informațiile, ele sunt gratuite, dar una este când citesc eu ca specialist, nu știu, stereotipie, și alta este când citește un părinte care are o altă formare din alt domeniu, ce înseamnă stereotipie. El o să pună acolo, în stereotipie, foarte multe comportamente care poate nu sunt stereotipe, da? Și de asta invitația mea este, nu știu că sună ciudat să nu citești, dar când ai aceste suspiciuni, ai vorbit cu partenerul, da, cu tata sau cu mama copilului, și apoi urmează perioada în care să urmărești copilul, adică cu adevărat să te uiți la el ca un fel de observator și cumva să-ți notezi. Uite, a făcut așa, hai să vedem în contextul din parc, cum se întâmplă, hai să vedem la bunici. Că atunci când vine cu copilul la specialiști, ei să-mi dea cât mai multe detalii din mediul copilului, dacă se poate. Dacă nu se poate, evaluarea durează mult mai mult, pentru că trebuie eu să provoc acel copil, cumva să-l văd cum reacționează în diferite contexte. Iar eu nu am parcul, nu am bunicii, nu am contextele lui de acasă ca să-l văd, iar dacă îmi vine un părinte care văd că a citit și știe multe, eu nu mai cred ce îmi spune el. Da? Pentru că fie vine cu teama, sigur e autist și vrea să plece de la mine cu diagnosticul acesta și nu mă ajută, nu mă încântă. Și de multe ori când am situația asta le spun, nu contează cum se numește acum diagnosticul. Da? Hai să ne concentrăm pe ce este, ca să-i scot un pic din dorința asta de a avea un diagnostic și de a ști ce să facă mai departe cu el. Îi scot un pic de acolo ca să pot eu să-mi dau seama, adică să liniștim apele, să-mi dau seama ce e cu copilul respectiv și de acolo încolo povestea, după ce ai elemente de autism sau un diagnostic chiar de autism.
Iarăși, colega mea a zis foarte bine, depinde și cine pune acest diagnostic, da? Pentru că una este psihologul clinician care are instrumentele, da? După care poate să pună acest diagnostic, alta este partea de psihiatrie, care la fel știe exact să se uite pe aceste diagnostice și mergi cumva pe un drum sigur. Da? Autismul nu e așa, cum spunea și colega mea, sunt foarte multe, cum se spunea la un moment dat, nu există autism, există autiști, adică fiecare copiluț în felul lui, în personalitatea lui, în contextul lui, da, se manifestă diferit și atunci nu putem să-i punem la indigo și să spunem, ok, asta înseamnă autism. De asta e și umbrela. Da, și eu m-am bucurat când în sfârșit au pus sub acest spectru autism și acolo au pus mai multe forme, pentru că exista, nu, e sindrom Asperger, ok, nu, e autism, e alt sindrom. Nu e autism copilul meu, are doar elemente de autism, pentru că părinții apoi intră într-o bulă nu foarte ușor de digerat în momentul în care ai un diagnostic de autism sau un diagnostic de elemente de autism, da? Și de acolo încolo e o întreagă poveste cu ce se întâmplă cu adultul, da? Ce se întâmplă cu părintele care are un astfel de diagnostic. Da. De ce această frică pentru părinte? Pentru că este evident o frică, fie că vreau să-mi pui odată diagnosticul ca să știu că asta este, sau nu, copilul meu, așa cum spunea doamna doctor, acea negare, că nu, copilul meu are doar, nu știu, vorbește mai lent, vorbește mai... va vorbi mai târziu. Copilul meu se descurcă singur. Copilul meu nu are nevoie să interacționeze cu alți copii pentru că se distrează. Copilul meu face puzzle-uri foarte mari și complicate. Și eu ridic dintr-o sprânceană când aud de o ocupație a copilului peste vârsta lui, pentru că automat o să ne ducă în altă zonă. Sau știe literele alfabetului la 3 ani. De ce credeți că este această frică în rândul părinților de această afecțiune? Pentru că e o afecțiune încă nouă, din punctul meu de vedere. În 2000-2004, când am făcut eu facultatea, învățam despre autism, așa, o propoziție, și nu găseam în clinică, nu găseam niciun copil. Eu n-am văzut decât abia în anul 3 un copil cu diagnosticul de autism, da? Bun. Au trecut, nu mă calcul acum. 16. Așa. 18, pardon. Mai punem cât este și acest autist care era acolo pe undeva ascuns, acum îl vedem în parc, e colegul copilului nostru de la Grădii, colega mea de serviciu are un astfel de copil, adică e mult mai prezent, dar deși e mai prezent, cumva nu a fost făcută o mediatizare corectă a acestei afecțiuni. Da? Că există tratament, că există terapii, pentru că terapiile s-au născut tot din 2000, au început să apară în România și au apărut cu mare dificultate. Tot ce s-a adus din punctul meu de vedere, pentru că am fost acolo în fenomenul acesta, a fost adus de părinții copiilor cu autism. Da? Nu a fost o campanie la nivel de, nu știu, sau program național, nu. Părinții cu propriile lor resurse, da? din suferința, da? Pentru că au trecut printr-o suferință a copilului și a lor ca și familie, pentru că au trecut prin diagnosticul acesta și au pus toate resursele și au înființat centre și au adus terapeuți din afară și au format terapeuți în România. Eu vorbesc mai degrabă la nivel de Iași, pentru că asta știu. Și totul s-a întâmplat așa, ca o dramă până la urmă. Uite ce are copilul meu, nu am resurse, nu am specialiști, nu știu ce să fac. Povestea așa a pornit, povestea autismului în România. Deci nu a pornit ca cum probabil o să se întâmple peste alți 20 de ani, da? Când autismul deja o să fie o afecțiune, asta este traseul, acolo merg părinții, acolo merg copiii, da? Lucrurile o să intre într-o oarecare normalitate. Deci încă e greu. Încă este greu pentru că ei încă nu știu ce au de făcut, practic. Sau nu au încă resursele necesare în Iași. Sau au? Acum sunt aceste resurse, dar e adevărat că cumva trebuie să le și poți accesa.
Toate resursele astea, din câte eu știu, sunt accesate cu fondurile părinților. Dacă ei, părinții, nu au, și știu familii care au vândut absolut tot pentru aceste terapii, ceea ce nu e ușor, adică nu vine doar diagnosticul, vine și ce se întâmplă cu acel diagnostic, cum ajunge el în familie. Dacă eu trebuie să-mi vând tot, dacă trebuie să-mi sacrific alți copii ca să pot să susțin terapia celuilalt copil, deja e altă încărcătură emoțională când am un asemenea diagnostic. Deci asta iarăși eu îl văd ca pe un minus și toate campaniile pe care le-am văzut și toate formările în spatele și toate centrele care acum există în ea, și eu știu că în spatele lor sunt părinții unui copil cu autism. Și pe de o parte e minunat că ei au făcut asta și că și-au depășit practic suferința până la urmă și au dat mai departe și celorlalți copii ceea ce ei au adus în țară, dar încă nu suntem unde trebuie, încă nu e suficient. Haideți să vorbim despre recuperare, despre recuperarea copiilor cu autism. Ce presupune acest traseu al recuperărilor? Se poate vorbi despre o recuperare, de fapt, a lor? Sau... Asta e prima informație de pe internet când ajungi la, nu știu, la diagnostic și nu se recuperează. Apropo de ce vin părinții așa, poate speriați și încărcați. Nu se recuperează. Și normal că te sperii, că e ca și cum ai avea o boală terminală, da? Dar lucrurile nu cred că stau chiar așa, pentru că vorbeam deja de mulți ani. Eu cunosc copii din 2000 care spuneam că au pornit fenomenul ăsta, cum ei sunt mari, sunt tineri și sunt chiar integrați. Da? Deci sunt cazuri clare pe care le cunosc. Nu e ușor traseul de recuperare. Deci putem vorbi despre o recuperare a copiilor cu autism. Vorbim despre o recuperare din asta e important pentru că deja îți dă o altă perspectivă din care privești afecțiunea dacă are copilul tău sau nu. Deja nu mai presupun că foarte mulți părinți se gândesc și ce o să facă copilul ăsta când eu nu mai sunt. Da. Adică e un gând foarte prezent. Da. Și până la ce o să facă când eu nu mai sunt sau ce o să facă el când o să fie adult, dacă o să-și întemeieze o familie, sunt întrebări mai aproape. Cine îmi primește mie copilul ăsta? La grădiniță, la școală, da? Cum fac eu programul să ajung cu el în terapie? Da? Pentru că sunt centre care asigură mai multe tipuri de terapii, da? Dar ele sunt doar o parte din programul zilnic al unui copil. Pentru că am fost în acest fenomen în grădinița unde eu lucrez, am primit în toți anii copii cu diferite tulburări, inclusiv cu autism. Și cred că e o contribuție foarte importantă atât pentru copilul cu acest diagnostic, cât și pentru ceilalți copii, cât și pentru educatori și pentru toți părinții, să nu izolăm acest fenomen, să nu izolăm copilul cu autism, ci să-l aducem în interior, în comunitate și să învățăm cu toții, da, să ne comportăm, să ne purtăm, da, cu copilul, cu familia, cu toată dinamica asta firească și naturală. Doar că nu e ușor. Hai să dăm puțin înapoi la partea de recuperare și după aia mergem la partea de integrare, pentru că e un punct foarte, foarte dorit de mine. Spune-ne care sunt pașii pentru recuperarea unui copil cu autism. Ce tipuri de terapii trebuie să urmeze și dacă le avem și noi în Iași. Dacă un părinte care este în Iași sau în zona Moldovei poate să acceseze, din ce am înțeles de la tine, în acest moment statul nu ajută cu... Poate că ajută... Sunt câteva centre care țin de Direcție de Protecție a Copilului. E vorba și despre grădinițe cu program special, unde sunt psihopedagogi, însă de la părinți știu că locurile sunt atât de restrânse încât și cererea este mult mai mare, adică sunt mult mai mulți copii cu autism care au nevoie de astfel de servicii. Iar locurile care pot fi susținute sau care sunt la stat, cum se spune, deci plătite din buget, sunt foarte puține și atunci, de fapt, marea majoritate ajung să fie nevoie să apeleze la terapeuți privați. Bun, deci statul ajută în cât
Într-o măsură foarte mică, sunt foarte puține. Ajută foarte puțin locuri. Sperăm ca prin acest proiect să reușim să, nu știu, poate mai extindem puțin aria de ajutor și a statului, pentru că e nevoie, nu toți părinții își permit și, din ce înțeleg, recuperarea copilului depinde de această terapie pe care el urmează, pentru că altfel el nu se recuperează singur. Deci nu se recuperează de la sine. Okay. Asta e foarte bine de doar ducându-l, de exemplu, la grădiniță. Sunt unii care cred că dacă duc la grădiniță va vorbi și va învăța să se joace cu copii. Dacă este vorba de o tulburare de spectru, acel copil nu poate singur să deprindă aceste abilități. De ce are nevoie copilul? Are nevoie de partea de grădiniță, dar are nevoie de terapie. Da? Terapia este zilnică. Asta e foarte important. Da? Că și eu mai aud. L-am dus la logopedie. Logopedia este o părticică de terapie. Importantă, nu zic că nu. Dar nu are cum să suplinească totul. Da? Și, practic, acest copil intră într-un program stabilit de către părinți, terapeut, în care toată ziua și toate zilele lui sunt foarte bine calculate. Din punctul meu de vedere, acest copil nu are timp de pierdut. Dacă diagnosticul este pus la 2 ani, e minunat. Dacă diagnosticul este pus la 3 ani, la 4 ani, la 5 ani, deja avem mult de recuperat. Și atunci nu ai timp să stai, pentru că orice zi în care copilul stă, sau orice lună, orice săptămână în care nu se întâmplă nimic terapeutic, copilul acela nu progresează. Ba din contră, mie mi se pare că pierde timp. Ei, și aici vine partea de greutate a familiei să-și organizeze tot programul, toată familia, după programul copilului, care depinde de tipul de autism, depinde de severitate, da? Dar în principiu are parte de socializare la grădiniță, într-o grădiniță în care poate fi integrat, da? Și partea de terapie, care poate să însemne terapie ocupațională, terapie prin metoda ABA, cognitiv-comportamentală, terapia senzorială. Și sunt în Iași. Învățare incidentală. Da. Sunt în Iași centre și aici locurile sunt foarte puține, deci nu vorbim despre mă duc acolo sau mă duc dincolo, nu, pentru că, repet, centrele astea sunt și ele s-au înființat cum s-au înființat și au un număr de specialiști și un număr de locuri. Nu au cum să intre mai mulți copii. În momentul în care copilul a prins un astfel de loc, el practic merge zilnic sau de 2-3 ori pe săptămână merge într-un centru, alte 2-3 ori pe săptămână în alt centru, astfel încât practic de luni până vineri el are programul... Există la nivel de Iași un centru care să aibă, nu pe toate, mă gândesc că nu, dar mai multe... Sau unii s-au mai organizat și au mai creat servicii, au mai adăugat integrare senzorială. Informații recente nu am ce să vă dau. Practic la mine ajung multe de la părinții care, venind cu copilul la mine pentru diagnostic sau pentru reevaluare, mă pun la curent cu ce terapie a mai făcut copilul, dar lucrurile sunt în dinamică, pentru că aceste centre și ele trebuie să supraviețuiască din niște venituri și în funcție de asta reușesc să completeze serviciile sau sunt nevoiți să renunțe la ele. Deci este o dinamică, într-un fel, firească, să spunem, atâta vreme cât venitul nu este constant. Da, deci practic e un fenomen care se susține singur, să zic așa, da? După părinții copiilor cu autism, susțin cei care sunt în program, susțin centru, că nu există altă variantă. Tot legat de recuperare, sunt copii care au nevoie de însoțitor. Însoțitorul acela este și el un terapeut, este un shadow, așa se numește, care însoțește copilul în colectivitate sau în programul liber, cât mai rămâne în parc sau la activități sportive. Și această persoană trebuie plătită tot din banii familiei. Și prezența ei de obicei este foarte, foarte importantă, da? Ajută efectiv copilul în recuperare, pentru că practic ce face terapia,
Deci terapia pune semințele, da? Și cel mai important este cum se duc semințele acelea și cum duce copilul tot ce învață acolo, toate abilitățile, cunoștințele, toate deprinderile, le duce apoi în ziua lui, da? Ziua lui însemnând grădii, parc, vizite la bunici. Deci cam asta e sistemul și atunci am nevoie aici să pun semințe, da, și să lucrez și apoi mai departe copilul să înceapă să ducă tot ce a învățat în viața lui. Lucru care se întâmplă, evident, în funcție de severitatea diagnosticului, mai greu, mai încet sau mai repede. Adică sunt copii la care recuperarea merge foarte bine și într-un an, doi, deja copilul poate să nu mai aibă nevoie de însoțitor, poate să fie integrat într-o școală de masă, da, și să aibă nevoie doar de anumite situații. Adică eu am asistat astfel de copii în grădiniță, unde la grupa mare doar eu mai știam care sunt acele elemente care îl făceau un pic diferit. Dar asta pentru că familiile au putut din toate punctele de vedere să însoțească copilul în acest program de recuperare. Cine face și cine monitorizează această călătorie a recuperării? Atingem toate punctele sensibile? Da, pe toate. Depinde pe ce drum au pornit părinții. Poate să o facă neuropsihiatru, poate să... Da, sunt părinți care chiar își doresc ca evoluția copilului să fie văzută periodic, reevaluat periodic, ca să știe și parcursul cum este privit în mod obiectiv, ei mergând în continuare la terapie sau implicând copilul în diverse activități școlare sau extrașcolare, dar este o nevoie absolut firească și normală și felicit pe acei părinți care își dau seama că este important să, din când în când, să aibă niște repere obiective vis-a-vis de progresul copilului. Pentru că atunci când ești implicat în proces este mai greu, plus că ai nevoie și de cunoștințe să poți să obiectivezi acest progres. Și atunci când este cazul, adică la copii care au asociat tulburări intelectuale sau tulburări de limbaj mai accentuate sau tulburări de învățare sau alte lucruri, acestea e nevoie să fie evaluate periodic și de psihologul clinician, care poate să le transmită părinților cât progres a avut, comparativ cu evaluarea anterioară și pe ce arii mai ales, pentru că un scor global nu cred că ajută foarte mult. În schimb, o evaluare bine făcută poate să ilustreze foarte frumos care sunt ariile deficitare ale copilului, unde are nevoie acesta să se lucreze cu mai mult interes, iar apoi, prin raportare la un moment ulterior, să se observe dacă a progresat, cât de mult și unde mai trebuie insistat. Iar dacă nu a progresat foarte mult, este o informație foarte valoroasă pentru părinți, pentru terapeuți, ca să reevalueze modalitățile de intervenție. Se poate schimba modalitatea de abordare, astfel încât acel copil să fie ajutat să se deblocheze, să poate să meargă mai departe. Deci, din nou, eu zic că o evaluare riguroasă, cu o anumită periodicitate, este un instrument foarte util ca toată investiția de bani, de timp, de resurse și practic și a copilului, a copilăriei sale să fie făcută cu un randament cât mai bun, adică să se obțină niște rezultate pe măsura eforturilor lor. Din ce știu eu, fiecare centru de recuperare are un coordonator. Coordonatorul este cel care monitorizează activitatea terapeuților care lucrează cu copilul. El face programul de terapie și, practic, și el este un pion în această monitorizare a terapiei, pentru că el este cel care hotărăște dacă mai pune, dacă adaugă itemi, dacă unii itemi sunt atinși. Deci asta e partea din terapie și apoi specialiștii sunt cumva mai în exterior, dar ei vin cu un obiectiv al progresului pe care copilul îl poate atinge. Da, și cu integrarea tuturor
arilor sau poate al altor afecțiuni comorbide. Pentru că acel copil nu este doar un copil din spectru autist. El poate să aibă și tulburări gastrointestinale, poate să aibă și niște probleme familiale, poate să fie într-o grădiniță în care sunt anumite probleme și toate informațiile astea trebuie cumva coroborate și părinții să primească niște indicații ce să fac cu copilul meu. Și cine e persoana care face asta? Teoretic există un cuvânt, se numește manager de caz, dar la modul practic eu nu am întâlnit manager de caz care chiar să coroboreze și informațiile medicale și terapeutice și administrative. Cam așa ar avea nevoie un părinte care are un copil cu o anumită dizabilitate, cu nevoi speciale. Pentru că e nevoie de cineva de care să aibă de caz, tip de specializare. Mi se pare foarte greu de ajuns în acest punct. Atâta pot să spun, da. Și apropo de familie, mai vine un aspect important. Foarte rar părinții copilului ajung în terapie. Ei nu mai au resurse și pentru ei și culmea ei rămân acolo pionii principali în toată povestea asta cu copilul și ei trec printr-o suferință, printr-o traumă până la urmă, nu știm fiecare cum percepe această poveste, dar mie mi se pare iarăși important ca și părinții să meargă măcar în consiliere, dacă nu au nevoie chiar mai mult de psihoterapie și managerul de caz să poată să aibă și aceste informații, da, cum evoluează părinții în terapie. De multe ori părinții ajung în terapie cumva, nu știu, după un an, doi, când văd că copilul are deja niște progrese, este pe un drum și respiră așa cumva ușurați, ei, hai că suntem pe un drum, dar noi ce facem? Păi stai că noi ne-am suspendat viața un an, doi, doar am muncit ca să avem resurse, dar emoționalii nu ajung acolo. Și când, după ce au respirat un pic, unii dintre ei merg și în terapie și eu mă bucur foarte mult, pentru că se schimbă și dinamica de acasă, când părintele înțelege ce s-a întâmplat, integrează, acceptă și toți pașii terapeutici, când se duce acasă, se duce cu altă energie, vede și copilul și progresul le resemnifică și e foarte important. Dar dacă probabil ar fi o structură mai bine pusă la punct, părinții ar intra în terapie odată cu copilul. Și atunci lucrurile ar fi cel puțin mai ușor resimțite de către toată lumea. Să nu mai spun dacă mai este un alt copil în familie sau alți copii. De obicei, ei iarăși sunt, voi sunteți bine, descurcați-vă, da? Nu le se mai acordă atenție, resurse, de energie și acești copii poate să treacă și ei prin această schimbare a familiei și ei au nevoie de susținere. Deci, practic, toți cei care interacționează și trăiesc cu acest copil au nevoie de susținere ca să poată la rândul lor să susțină copilul. Deci dacă vorbim despre managerul de caz, el ar avea multe de urmărit, astfel încât toată lumea să fie cât se poate de bine acolo în povestea asta. Există la nivel de țară un manager de caz? Cunoașteți? Ați întâlnit în experiența voastră? Există ca și entitate. Pot să spun că eu nu am cunoscut un caz care să facă lucrurile cum noi știm că ar fi bine să fie făcute. Eu personal, după o consultație, după o evaluare psihiatrică, dau aceste recomandări părinților. Sunt unii care sunt vizibili afectați psihologic și în funcție de momentul în care au venit la mine, din prima, a doua oară, dacă eu consider că acel părinte este vizibil afectat, fac recomandarea să meargă separat în consiliere, în terapie, dar este o recomandare și o parte țin cont, o parte le este greu să accepte informația atunci, o digeră ulterior sau nu au resurse, cum spunea și colega mea, și o temporizează din acest motiv. Recomandările ei le primesc, numai că probabil că nefiind coordonate
sistematizate, cred că se pierd multe lucruri pe drum din această caz. Practic, ei sunt stâlpii. Vreau să spun că cred că ei ajung să fie managerii de caz, din păcate, și aici ei nu au capacitatea să fie obiectivi, da? Pentru că sunt în interior. Dar cred că mama și tata devin acești manageri care toate informațiile le pun în loc, ei discută, ei se organizează pentru că ei au resursele, ei au timpul și motivația, da? Și uite, ne dăm seama în discuția asta că ei sunt ultimii care ar trebui să facă acest management, da? Ca ei să se poată și ei să-și vadă de rolul lor. Dar așa cum spuneam, cele mai multe centre sunt făcute de acești părinți. E clar că și-au scos aripile de înger și au făcut totul imposibil, au făcut posibil. Sunt și părinți care cunosc cazuri, care au renunțat la job, au făcut cursuri de formare în terapia copilului cu autism și o parte au devenit terapeuți sau mai ales însoțitori la școală. Negăsind personal persoane terapeuți, pentru că totuși sunt prea puțini față de câți copii au nevoie, au făcut cursuri pentru a fi ei însoțitorii copiilor lor și se poate să-i ajute. Cunosc cazuri concrete și... Din ce știu, acești însoțitori pot fi și plătiți de stat. Adică, cred că se poate depune un dosar la DGSPC. Presupun că e sistemul în care copilul are certificat de handicap și are nevoie de însoțitor și atunci acest însoțitor poate fi și persoana care e shadow. Dar autismul poate fi, dacă părintele dorește să facă dosar, poate fi încadrat în... Dar e la solicitarea părintelui. Iarăși vorbim de o acceptare. De acceptare, da. De o acceptare a diagnosticului. Dar pentru că sunt și adică vin niște bani în urma acestui dosar, cumva mai devreme sau mai târziu părinții acceptă și își dau seama că au nevoie de acele resurse. Oricum, practic, și aici o să vorbim imediat pentru că ajungem în secțiunea de integrare. E important pentru părinte să lase la un moment dat lumea exterioară și părerea ei și să facă totul pentru copil, pentru că, așa cum spuneați, este contratimp. Cu cât e mai devreme și cu cât se intervine mai devreme și mai mult, cu atât șansele de recuperare sunt mai mari și mai rapide. Practic și o economie de bani. De timp și de... Da, este esențial pentru a da mai multe șanse recuperării. Adică... diagnosticarea precoce și intervenția precoce. Da, sunt părinți care vin cu copilul la 1 an și jumătate și spun, mi s-a părut că foarte bine că ai venit, decât să mai stai încă 1 an să văd dacă o fi, nu o fi, da? Pentru că pot la 1 an și jumătate să putem să punem diagnosticul sau putem să ne uităm și dacă primești diagnosticul la 1 an și jumătate, deja e foarte, foarte bine, pentru că încă poți să lucrezi eficient. Deci cei pe care eu îi cunosc la 4 ani și jumătate și n-au diagnostic, ei tot au sperat că las că o să fie bine, nu e bine și să încep terapia la 4 ani și jumătate ai plecat din start cu un minus. Adică exact cum ai spus, lăsăm totul la o parte, pentru că până la urmă acest diagnostic nu e că a greșit cineva. Deci e foarte important de știut asta. Nu a greșit nimeni. Nimeni nu a greșit. Au avut tot felul de păreri. N-a fost bine pe timpul sarcinii. S-a întâmplat nu știu ce situație dramatică în familie și uite cum e copilul. Nu e despre asta, da? Nu e un diagnostic care vine neapărat cu vinovăția asupra mamei sau asupra tatălui că cineva a făcut ceva. E un diagnostic, da? Ne bucurăm că avem încotro să ne ducem și ne apucăm de treabă cât mai repede. Adică cred că asta e un mesaj important și până la urmă, dacă ăsta e diagnosticul, eu nu cred că dacă primește cineva un diagnostic, nu știu, medical, să zic, se ascunde atât de tare și nu vrea ca nimeni să nu știe. Că până la urmă, ăsta este, prin ăsta trebuie să trecem. Da? Și copilul, și familia, și cine
Cine intră în povestea asta clar are ceva de învățat. Deci nu ne ajută să negarea. Știm foarte bine, este primul pas, dar să o scurtăm, dacă se poate. Au fost părinți care s-au supărat efectiv pe mine, pentru că am pus diagnosticul. Da. Eu urând de fapt asta, să fac o diagnosticare precoce ca să-i dau șanse copilului prin această modalitate. Și eu dar mecanismele psihologice sunt complicate și ce spunea Roxana, și părinții trebuie ajutați și consiliat psihologic. Da, eu le spun, aș vrea să greșesc eu în acest diagnostic, sincer. Vreau să știu peste ani că am greșit eu diagnosticul. Dar nu se întâmplă așa. Practic nu îi faci un rău dacă îi pui un diagnostic precoce, pentru că îl ajuți pe acel copil să treacă prin etapa de recuperare mai devreme. Da. Și iar nu e ceva care i-ai dat să mănânce mai mult. Într-adevăr, și Mihaela știe, noi după atâția ani putem să punem diagnostic foarte repede, adică nu ai nevoie de foarte multe informații. Și uneori părinții sunt supărați că, cum, da, mi-ai văzut copilul de 2 ori și deja știi lucrul ăsta. Păi știm pentru că asta facem, asta am învățat, știm să ne uităm, da. Și la fel e în grădiniță, cum îi văd, într-o zi, două, îmi dau seama că acolo ceva nu e în regulă. Dar vine apoi partea cu acceptarea părinților și asta e mai complicat. Hai să vorbim puțin despre integrarea copiilor cu autism. Pentru că și ăsta este un motiv pentru care părinților le este cumva frică să recunoască ca un copil în acest spectru, dar cred că i-ar mai încuraja puțin dacă s-ar schimba cumva și mentalitatea comunității. Da, cum ajută și cum încurcă? Mentalitatea se schimbă dacă ai resurse și dacă ai instrumente. În momentul în care într-o grădiniță, educatoarele de la grupă nu au învățat, pentru că dacă termini liceu pedagogic sau pe IPP, Facultatea de Psihologie a Învățământului Primar și Preșcolar, tu nu înveți despre aceste tulburări. Și în momentul în care ai în grupă un astfel de copil, nu știi cum să te raportezi la el. Da? Adică nu e doar de mentalitate, ci efectiv acești oameni nu au cum să gestioneze un astfel de copil. Și mai devreme sau mai târziu le spun părinților, noi nu putem. Da, mergeți să încercați în altă parte. Aici vorbim iarăși, dacă nu am educatori, învățători mai târziu, degeaba e bunăvoință, degeaba mentalitatea se schimbă, vreau să-l ajut, că nu știu cu ce să-l ajut. Da? Pe de altă parte, nu am cum să am mai mult de 2 copii într-o grupă, pentru că ei necesită mai multă atenție, dacă au și însoțitori, dinamica grupului este diferită și iarăși vorbim de câți copii pot fi integrați la nivel de Iași? Destul de puțini. Bun. Deci avem în grădiniță, avem în școală unde lucrurile se complică puțin, pentru că deja în momentul la școală am nevoie de o programă individualizată a copilului. Copilul nu mai merge cu programa întregii grupe, întregii clase, el are o altă programă. Deja avem nevoie de profesor psihopedagog care să facă această programă pentru copil, învățătoarea să știe să urmeze o altă programă. Iar lucrul ăsta există deja, adică aceste posturi sunt ocupate în școli în acest moment. Sunt ocupate, dar, repet, nu toți învățătorii știu să lucreze cu astfel de copii. Și nu vorbesc numai despre autism, vorbesc și despre copiii cu Down, deci despre acești copii care au o anumită afecțiune. Și dacă eu, ca și învățător, nu știu și îți spun că nu știu, n-am ce să fac. Sunt și învățători care sunt interesați, care se formează sau educatori și care pot să gestioneze aceste cazuri, dar nu e obligatoriu. E doar opțional. Asta vorbim de integrare. La fel cum sunt, nu știu, cursurile de not, cursurile de dans, activitățile extra, la fel. Acei instructori trebuie să aibă abilități sau să știe cum să gestioneze un astfel de copil. Okay. Și au sau nu au. Aici iarăși, e opțional. Nu putem să forțăm acest aspect. Încă. Hai să vorbim atunci despre o integrare care ar putea părea puțin mai ușoară. În parc. Acolo nu mai este nevoie de posturi. Acolo este o altă mămică cu un alt copil, care și ea știe ce înseamnă sarcină și cât de greu, sau
sau poate ușor, da. nu știm, și pentru ea este greu. Un copil, niciun copil poate, dacă e primul măcar, nu ți se pare niciodată ușor de crescut, cu sau fără vreo afecțiune în plus. Practic și părinții ar putea să înțeleagă până la un punct ce înseamnă pentru o mămică un copil atipic. Cum ar fi bine să se întâmple această integrare, pentru că nu prea se întâmplă în momentul de față. Nu prea se întâmplă pentru că, iarăși revenim, nu se cunoaște foarte bine ce înseamnă autism, adică sunt încă unele persoane adulte care cred că este o afecțiune a auzului. Și aici, practic, cine face această mediatizare? Părintele. Nu întotdeauna părintele cu copilul autist în parc este dispus să îi explice unei alte mămiși ce înseamnă autismul. Da? Pentru că s-ar putea să nu aibă disponibilitate emoțională ca, nu știu, în fiecare zi în parc să tot povestească unei bunici, unei bone, unei mămici ce are copilul ei. Nu poate, este o expunere. Iar dacă ceilalți părinți nu știu, da, s-ar putea să fie acel fenomen de hai să mergem în alt parc, nu te juca cu copilul respectiv, pentru că copilul poate să scoată sunete, poate să, nu știu, să arunce jucării, poate să nu se raporteze la ceilalți copii ca la persoane, ci doar la obiectele pe care ceilalți copii le manipulează și atunci să le tragă să le smulgă din mână jucăriile sau ce au în mână, poate ceva de mâncare. Adică nu e chiar ușor să vezi toată povestea asta și să gestionezi. Dacă e doar părintele copilului cu autism care trebuie să gestioneze asta, și lui este foarte greu. Și atunci, ok, facem integrarea, dar cine o face? Nu avem posturi, nu vine nimeni să ne explice, deci rămâne să o facă părintele respectiv, care probabil că face povestea asta cu, nu știu, o mămică, două mămici cu care s-a simțit mai apropiat, dar nu poate să facă cu tot parcul. Da? Nu are cum. Atunci rămâne așa cumva în aer. Dar dacă în momentul acesta se uită la noi, părinți care au copii tipici, ce le putem spune despre această integrare? Cum pot ei să interacționeze? O să sune ciudat. În primul rând, nu se ia. Această afecțiune nu este contagioasă. Știu că poate n-ar trebui să mai existe această poveste, dar eu mai bine o spun. Da? Doi, acel copil autism nu este rău intenționat. Foarte important. Nu este rău, nu este prost crescut. Deci nu a făcut autism pentru că părinții au stat, nu știu, așa au neglijat copilul. Sub nicio formă. Da? Astea nu sunt explicații, n-au nicio bază. Da? Deci este un copil care are o afecțiune, nu e nici din cauza lui, nici din cauza părinților, nici din cauza nimănui. Da? Și ce pot ei să facă este eventual să îl studieze, să vadă ce face până la urmă acest copil, să-și educe copilul. Da, băiețelul, fetița, e un pic diferită, dar uite, ai putea adică să-l ajuți pe copilul tău să se joace cu celălalt copil, da? Sau ți-a luat din mână, uite, el încă nu este pregătit să-ți ceară, nu știe încă să-ți ceară, nu poate încă să folosească cuvintele pe care tu le folosești. Așa este el în acest moment, dar îl putem învăța. Da? Adică cam ăsta ar fi discursul în care și copilul tău să fie obișnuit cu un copil, unul sau mai mulți copii din parc care să spunem că sunt cu autism. Dacă noi nu facem asta și ne luăm copilul și îl ferim, hai că nu știu ce e cu nebunul ăsta sau uite ce copil ciudat, așa aducem judecăți, practic ce facem? Ducem mai departe această poveste a autismului ca pe ceva de care nu vrem să ne atingem. Da? Deci, și asta se întâmplă și cu părinții din grădiniță, părinții copiilor tipici. Da? În momentul în care copilul atipic a avut tot felul de comportamente, pentru că asta este, dacă eu am trecut prin ipostaza în care toți ceilalți părinți au pus presiune să dau afară copilul cu autism și am zis, dar nu e corect pentru nimeni. Nimeni nu învață nimic din asta dacă pur și simplu acest copil pleacă în altă parte. Hai să învățăm cu toții să gestionăm povestea asta, pentru că integrez copii care pot fi integrați. Da? În funcție de severitate. Dacă eu consider că acest copil poate fi integrat, am nevoie de sprijinul copiilor, educatorilor și părinților. Da? Să înțelegem cu toții această poveste și să ajutăm nu doar pe copilul cu autism, ci și pe copiii ceilalți,
care în vremurile astea vor avea întotdeauna un copil sau doi diferiți în grupă. La școală, la facultate, la job. E un fapt lucrul ăsta, că autismul există și celelalte afecțiuni, copiii atipici există. E important și pentru noi, cei care avem copii tipici, să acceptăm. Practic și noi trăim într-o fază de negare, în care vrem să nu, copilul nostru să nu interacționeze cu astfel de copii. Dar se va întâlni cu el la magazin, se va întâlni cu el pe stradă, se va întâlni cu el în altă parte, la teatru și altele. Adică e important să plece cumva și de la noi această educație, că eu, părinte, trebuie să accept că există și să învăț să interacționez cu mama care are un copil atipic, dar și pe copilul meu să îl învăț că... Și vreau să spun că copiii foarte ușor apoi interacționează cu copilul atipic, da? Adică odată ce mama i-a dat undă verde și i-a spus cum să se poarte sau la ce să aibă grijă, copilul, să spunem tipic, da, după aceea nu mai are nicio problemă, știe și chiar se împrietenește cu celălalt copil atât cât poate celălalt să ducă. Adică asta mi se pare fantastic, dacă acești copii pot să interacționeze cu copilul tipic, asta nu înseamnă și nu se întâmplă doar pentru că părintele, da, i-a transmis că nu e ok. Adică, repet, vă spun din real life, da? Unde am văzut cum se întâmplă aceste prietenii și nu ține să crezi. Acum, ceilalți copii poate să-l accepte și chiar dacă te duci apoi într-un grup, îți spune, dar el încă nu poate să facă asta. Adică știe deja ce face și ce nu face copilul, pentru că e prietenul lui, e colegul lui. Da? Și de acolo încolo vorbim de normalitate. Ce poate să învețe un copil tipic de la unul atipic? Foarte multe poate să învețe. Copilul tipic de obicei are așa niște șabloane de joacă și vine copilul atipic care îi le dărâmă. Și asta poate să însemne creativitate, poate să însemne spontaneitate. Adică ei se înțeleg, dacă au trecut de bariera asta impusă de adulți, ei se joacă împreună și râd împreună și chiar sunt foarte faini împreună. Da? Și copilul tipic își ia așa un fel de rol de protector, are grijă de celălalt. El încă nu poate să facă asta și îi face el. Și să vezi o fetiță că pune șosețelele băiețelului cu autism, zice, și zice, tu ce faci acolo? El se încurcă la degete și trage ea șosețelele. Păi mai frumos de atât, nu știu dacă se poate face integrarea cu adevărat. E minunat. Practic, e important, înțeleg din lucrul ăsta că e important să plece de la noi acceptarea, noi adulții, și apoi să primim ceea ce au ei de oferit, pentru că sunt copii extraordinari, care au un potențial foarte mare. Cred că și, dacă sper că nu greșesc, că Albert Einstein avea autism, o formă de autism. Da, nu mai știu exact. Și sunt foarte mulți și geniile până la urmă. În general, au această formă de nebunie. Dar sunt foarte mulți artiști care au această afecțiune. Și asta cumva elimină întrebarea ce o să facă el în viitor. Nu? Pentru că da. Sunt copii cu autism care își găsesc un loc de muncă. Adică nu e o afecțiune care este un asistat social toată viața. Da, aici cred că vorbim și în funcție de gradul de afecțiune și cu ce alte comorbidități vine la pachet. Pentru că fiind totuși o afecțiune... de cum a mers recuperarea. Da, poate să fie influențată de mai multe alte cauze. Ce mesaj frumos ați putea transmite părinților care au astfel de, o încurajare sau... Mie, de exemplu, îmi vine în minte, eu când voi vedea data viitoare un părinte cu un copil special, i-aș spune că e un luptător. Adică și-a asumat din plin o luptă foarte grea a vieții. Mai puternică decât credea că poate. Mi se pare că acești părinți se întăresc cu fiecare zi în care investesc în copilul lor. Deci sunt mai puternici și mai prezenți, mai conectați la realitate. Eu le-aș spune că și-au ales, sau mă rog, li s-a dat așa o provocare pentru că au de găsit ceva frumos la un moment dat și să meargă cu ochii spre acel frumos. E un frumos din interior, cu siguranță.
dar la un moment dat îl găsesc și am văzut cum arată acești părinți când găsesc frumusețea din această poveste. Asta ar fi mesajul, să meargă cu ochii spre ce e frumos. Și vor ști la un moment dat că l-au întâlnit și l-au simțit. Eu i-aș încuraja pe părinții care au chiar și cea mai mică urmă de îndoială sau de îngrijorare privind copilul lor și dezvoltarea acestuia, să își strângă tot curajul și să meargă la un specialist pentru a-i clarifica dacă este ceva în neregulă sau nu cu el, iar dacă este vorba de o tulburare de spectru autist, să încerce să deschidă urechile mari, să se așeze așa potolit și să ia lucrurile cu calm cât se poate, iar apoi să-și facă cât de repede un plan de acțiune și să înceapă. După ce au început, pe parcurs vor vedea ce e bine, ce e mai puțin bine, ce reușesc mai mult sau mai puțin. Important este să înceapă. Adunarea curajului de a acționa și trecerea la acțiune, în acest caz, adică al copilului cu tulburare de spectru autist, eu consider că este esențială pentru o șansă reală dată propriului copil. Iar pe parcurs este o luptă, este o muncă, este un parcurs întreg, dar vor veni într-adevăr și mulțumirea, satisfacțiile atunci când vezi ce multe poate să realizeze copilul tău, care poate și tu nu credeai că va face prea multe viață, dar ei pot face atâta vreme cât sunt ajutați din timp și cu o treabă de calitate. Într-adevăr, mulți dintre ei au anumite trăsături speciale deosebite și în sens pozitiv, nu doar cele care ne atrag nouă atenția că nu ar fi în regulă, atâta vreme cât noi învățăm să exploatăm aceste abilități ale lor peste medie, ca să spunem așa, să le încurajăm, să le valorizăm, acești copii vor simți și ei împlinirea, vor simți și ei că pot să contribuie, pentru că, da, ei au sentimente și sunt un barometru foarte fidel al emoțiilor celor din jur și în momentul în care ei sunt încurajați și sprijiniți, o simt și asta îi ajută să progreseze. Vă împărtășesc cea mai recentă experiență. Aseară eram la un grup cu copii din spectru autist, de vârstă școlară, și unul din ei, cu care eu n-am interacționat foarte des, decât de 2-3 ori la grup, a venit spontan să mă îmbrățișeze. Apropo de ce pot să ofere, așa. Da, deci au foarte multe lucruri bune. Important este ca noi să le vedem, să le încurajăm, să le stimulăm și atunci și părinții acestor copii vor putea să vadă beneficiile, avantajele, lucruri care la început pare de necrezut. Deci există speranță atâta vreme cât cerem ajutor, ne lăsăm ajutați și mergem pe drum în ritmul nostru. Da, mulțumesc foarte mult că ați venit. Este o dorință personală cu fiecare episod în parte să fac cât mai cunoscute aceste afecțiuni și să fiu parte din șansa asta de integrare a copiilor, atât în parc, pentru că ăsta este cel mai apropiat pentru mine, dar și în școli, și în grădinițe, și la nivel de stat se vede importanța noastră a comunității, pentru că pleacă de la noi. Pleacă cu fiecare persoană în parte, cu noi să conștientizăm, cum spuneam, este un fapt, acești copii există, nu ne ajută cu absolut nimic, nici pe noi, nici pe copiii noștri, să ne facem că nu sunt și să-i excludem cât de mult putem din viața noastră, până într-un punct în care ne lovește realitatea în față. Nu este un lucru de dorit și e important să învățăm să ne purtăm cu ei și să știm că părintele respectiv care are un astfel de copil este surmenat poate de câte a avut de făcut în ziua respectivă ca să ajungă cu copilul până în parc. Nu a fost suficient să-l încalțe, să-l îmbrace și să-l scoată. Sau poate este într-o pauză de la terapie acolo, unde este epuizat copilul și are nevoie și el de un moment de respiro și are atunci nevoie să țipe, să se elibereze de acea tensiune. Și cumva noi putem să facem acest pas
către părinții cu copii atipici să, așa, ori din umbră, ori mai pe față, cum putem să le fim de folos cu o vorbă, cu orice. Pentru că ei săraci sunt mult prea obosiți de drumul pe care l-au de făcut. Eu sunt și mai curioasă acum de acest manager de caz, mi-a rămas mie minte acum. De ce specializare trebuie să aibă un astfel de om? Și chiar sunt curioasă dacă avem undeva în țara asta un om care să aibă o vedere așa de ansamblu. În teorie sunt, pe hârtie sunt. Pe hârtie mă interesează real. Pentru că am întâlnit foarte multe cazuri, am întâlnit cel puțin 2 cazuri, dar în mediul meu, unde nu sunt foarte mulți părinți copii atipici, sunt multe, de părinți care au zis că au afecțiunea asta și mai mult a fost partea medicală, adică rezolvând partea medicală s-au rezolvat și celelalte pe parcurs. Este de cercetat, de asta este bine ca un specialist să dea diagnosticul și cumva să urmărească pe parcurs intervențiile, pentru că, așa cum spuneam și dumneavoastră la început, sunt și cauze medicale care pot să influențeze dezvoltarea copilului. Vă mulțumesc foarte mult că ați venit. Mulțumesc. Pe invitatele noastre le puteți găsi în Iași. Doamna doctor Mihaela Gherasimu puteți găsi și la cabinetul Fan Psi, iar pe Roxana Apostolache, psihoterapeut, pe Facebook. O să punem în descrierea acestui episod mai multe informații despre dumnealor și cum le puteți găsi în Iași. Mulțumim pentru că sunteți cu noi. Mulțumim că acordați importanță acestei teme și sperăm ca împreună să facem o comunitate mai bună, mai unită, pregătită pentru acești copii minunați. O zi bună!